Pe 8 decembrie 1941, președintele SUA, F.D. Roosevelt, s-a prezentat în fața Congresului pentru a obține declararea războiului împotriva Japoniei. Germania nu a fost nici măcar menționată, căci la momentul respectiv SUA nu aveau niciun motiv oficial să declare război lui Hitler. În ciuda faptului că Roosevelt era conștient de faptul că Germania era prima țară care trebuia învinsă, Congresul american este singurul în măsură să declare război. Spre norocul lui Churchill, care se baza pe intervenția Americii, la 4 zile după atacul de la Pearl Harbor, Hitler a declarat război Statelor Unite. Deși Germania era la momentul respectiv blocată într-un război împotriva englezilor și al sovieticilor, Hitler nu a ezitat să deschidă conflictul cu o țară care era capabilă să producă anual mult mai multă muniție decât o făcea Germania în 5 ani. Motivul din spatele deciziei reprezintă și astăzi un mister. Hitler era conștient de potențialul economic al Americii, chiar scrisese despre asta în Mein Kampf. Totuși, el nu credea și în potențialul militar al americanilor. În plus, se baza pe faptul că un război împotriva Japoniei ar fi slăbit puterea americană astfel încât aceasta să nu mai fie o amenințare pentru frontul european. În 1940, Hitler avea suficientă putere pentru a câștiga războiul pe frontul de vest și de a elimina nu doar pe francezi, dar și pe englezi. În mai 1940 au început operațiunile împotriva Franței, iar după 10 zile, tancurile germane erau la nici 50 de kilometri de canalul Mânecii. Armata franceză, luată complet prin surprindere, nu a putut face față ofensivei. Pe 23 mai, armata germană era foarte aproape de portul Dunkirk. Capturarea acestui oraș ar fi însemnat blocarea forțelor britanice în Franța, deci o foarte importantă victorie împotriva lui Churchill. Comandantul trupelor germane a ordonat asaltul orașului, dar Hitler a intervenit și a anulat ordinul. Indiferent care au fost motivele din spatele acestei decizii, aceasta le-a permis britanicilor să întărească apărarea orașului și să retragă trupele. Marina Regală a retras din Franța peste 300.000 de soldați, printre care și 118.000 de soldați francezi, belgieni și olandezi. După ce nu a reușit să supună Marea Britanie, deci să câștige lupta pe frontul de vest, Hitler s-a lansat într-o nouă și periculoasă aventură, războiul împotriva Uniunii Sovietice, început în iunie 1941. Cu doar 2 decenii în urmă, Germania purtase un război pe două fronturi și suportase consecințele devastatoare, astfel că rămâne o enigmă de ce Hitler a ales să riște același demers. Pierderea bătăliei împotriva URSS a fost, la rândul ei, cauzată de alte câteva greșeli fatale. În primul rând, nu au reușit să cucerească Moscova. Liderii militari germani știau că esența succesului era viteza, astfel au lansat o ofensivă rapidă. La început, armata germană părea că duce o luptă promițătoare. A câștigat bătălia de la Smolensk și au fost luați prizonieri peste 200.000 de soldați sovietici, iar drumul spre Moscova era liber. Era nevoie doar de o ofensivă la fel de rapidă și puternică împotriva capitalei. Mai mult decât un obiectiv strict politic, Moscova era centru de putere al Partidului Comunist, un centru industrial major și cel mai important punct de legătură a aproape tuturor liniilor feroviare din URSS. Dacă Moscova cădea, sovieticii ar fi fost practic blocați din punct de vedere al comunicațiilor. Însă Hitler a schimbat direcția strategică a trupelor sale. În loc să-și concentreze forța asupra Moscovei, la sfârșitul lunii august a ordonat ca o parte a trupelor din est să se concentreze în sud, motivând că resursele naturale ale Ucrainei și petrolul din Caucaz trebuiau neapărat aduse în posesia Germaniei. Când drumul spre Moscova a fost reluat pe 2 octombrie, germanii pierduseră o luptă prețioasă. Combinația dintre rezistența aproape încăpățânată a rușilor, extinderea exagerată a frontului și vremea potrivnică au făcut ca ținta armatelor germane să fie pierdută. La sfârșitul lui noiembrie, operațiunea a fost anulată când avangarda germană era la doar 35 de kilometri de Moscova. 2 săptămâni mai târziu, rușii au luat contraofensiva și deși iarna nu i-a învins pe germani, așa cum a pățit Napoleon în 1812, trupele lui Hitler au suferit numeroase pierderi, au pierdut definitiv șansa de a ocupa Moscova, iar războiul în est, care ar fi trebuit, credea Hitler, să se termine la fel de repede ca cel împotriva Franței, s-a prelungit. Totuși, germanii nu pierduseră frontal. În primăvara și vara anului 1942, aceștia au lansat o nouă ofensivă pentru resursele petroliere din Caucaz. Din nou, o serie de decizii proaste a lui Hitler au pecetluit armata germană și a înclinat balanța războiului împotriva acestora. Hitler s-a lăsat atras într-o bătălie inutilă pentru o țintă exclusiv politică și fără importanță strategică, Stalingrad. În loc să se concentreze pe resursele de petrol, și-a divizat forțele, trimițând o parte a trupelor în sud către Baku, iar cealaltă parte spre Stalingrad. Divizie după divizie a pierit în dezastrul de la Stalingrad. Deși au reușit să cucerească cu greu o parte din oraș, contraofensiva sovietică i-a luat prin surprindere, iar trupele germane au fost în cele din urmă încercuite. Armata s-a predat pe 2 februarie după ce pierduse 750.000 de soldați.
aliați. În pofida pierderilor de la Stalingrad, germanii și-au recuperat o parte din forțe. Pentru a putea negocia în caz de pierdere a războiului o pace relativ favorabilă, trebuiau să întărească fortificațiile și să organizeze contraofensive în forță. În schimb, Hitler a rămas fixat pe ideea unei ofensive puternice pe timpul verii îndreptată împotriva orașului Kursk, unde spera să încercuiască pe ruși sau cel puțin să le spargă liniile de apărare pentru a permite continuarea ofensivei în est. Dacă bătălia de la Stalingrad demonstrase că Hitler nu avea să câștige războiul, bătălia de la Kursk a dovedit că îl va pierde. Conștienți de pregătirile intense organizate de ruși în jurul orașului, mulți generali germani erau reticenți cu privire la atac. Totuși, Hitler, care nici el nu era prea sigur de izbândă, a hotărât să continue. Timp de 10 zile, armata germană a înaintat și pentru un timp părea că toate pierderile nu fusese în van. Ultima linie sovietică a fost ruptă, dar comandantul rus, Zhukov, a introdus în joc trupele de rezervă și a câștigat bătălia. Pe când germanii pierdeau bătălia de la Kursk, forțele aliate cucereau Sicilia și plănuiau invazia din Italia. Încă din 1941, comandantul forțelor germane din nordul Africii condusese operațiuni de succes acolo. Și Hitler a fost mereu reticent în a trimite trupe suplimentare în Africa, comandantul și-a făcut o reputație din a câștiga bătălii în care erau mereu în inferioritate numerică. Abia după înfrângerea de la El Alamein și succesul aliaților în vestul Africii de Nord, în noiembrie 1942, Hitler s-a decis brusc să întărească armata. Zeci de mii de soldați au fost trimiși în Tunisia, dar decizia a venit prea târziu după ce toate șansele de victorie dispăruseră. Aproximativ 230.000 de soldați s-au predat acolo în mai 1943, inclusiv legendara Africa Korps, veteran de care Germania ar fi avut nevoie în a cuceri Europa. Doar unor decizii corecte ar fi putut salva Germania de Est de ani de ocupație sovietică. Până la sfârșitul anului 1944, aliații erau aproape de a invada țara atât din Est cât și din Vest. Deși trupele germane erau departe de a fi suficiente pentru a rezista, dacă Hitler ar fi trimis măcar o parte a diviziilor în est, i-ar fi blocat pe sovietici până când trupele germane ar fi ocupat cea mai mare parte a Germaniei. Dar Hitler nu s-a gândit la asta, a lansat o ofensivă într-un punct mai slab al frontului american, în munții Ardeni, dar fără rost. În cele din urmă, e surprinzător faptul că, în ciuda atâtor decizii proaste, Germania a rezistat 6 ani unei coaliții alcătuite din cele mai puternice țări din lume. Meritul l-are armata germană, care a dat dovadă de o remarcabilă forță de recuperare pe tot parcursul războiului. Chiar și în 1945, armata, deja foarte slăbită, a reușit să provoace pierderi importante aliaților. Dar totul era în zadar. Rezistența pe câmpul de luptă nu putea depăși ordinele venite de sus. Chiar și în ultimele momente, Hitler nu a acceptat ca trupele sale să se predea, dând ordini generalilor să lupte până la ultimul om. Asta a fost tot. Vă mulțumesc că v-ați uitat. Următorul videoclip o să fie probabil un videoclip despre 10 lucruri interesante despre un anumit subiect. O să mă gândesc eu și o să vă anunț. Dar până atunci, dacă vă place, nu uitați să dați un like, un coment, un share, pentru că mă ajută foarte, foarte mult și mă motivează să continui. Vă mulțumesc încă o dată și la revedere!